Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit aici la al doilea episod din Minecraft. Să începem. Bă, oaia. Hai să omorâm noi oaia asta. Bă, de unde atâta mâncare? Bă, de unde atâtea găini? Bă, what the fuck? Ce se întâmplă pe aici? Ok, bun. Mă rog. Ok, data trecută am făcut o cocioabă. Putem zice așa. Astăzi o să o continuăm. Ok? Bun. Hai să spargem noi aici frumușel. Ăla nu trebuia, mă. Ok, gata. Așa. Bă, de unde vin atâtea găini? Ok. Așa. Acum ne urcăm așa. Doamne, trebuie să ne ajungă lemn. Da, sigur nu ne ajunge, da? Asta e. Acolo am cam trebuit să mergem după lemnul ăla. Exact atâtea ne mai trebuie. Ce tare. Ok, hai să... Du-te, mă, de aici. Așa. Ăsta e bun, copacul? Da, e bun. O să mergem, cred că, episodul ăsta la minat. Dar înainte să ne facem noi casa. Cociobița. Cociobița. Ok, gata. Aici am terminat. Apă, nu-mi place. Acum ideea e o să ne urcăm pe din astea. Poing. Acum, unde e crafting table-ul? E afară. O să ne facem și o curte. Crafting table, băi. Bă, dar nu trebuie un crafting. Facem lemne. O ușă, gata. Ușa ne trebuia. Să nu ziceți că am luat-o degeaba. Hai să cobor eu de aici. Da. Mă gândeam că se va bloca. Ok. Aici punem. Ideea e, știți care e? Că n-avem bec. N-avem bec. Deloc. Ce, mă, nu ne putem face pat? Ok, hai să dăm un pic de aici. Gata. Punem aici. Bă, dăm pat. Le trebuie colorate. Vă dați voi seama. Mamă, ce-i pe acolo? Mergi în casă, rupe-o. Dă-i. Cât zombalăi. Hai să ne punem noi o ușă, așa frumușică. Eu am cumpărat uși și nu mi le-au dat. Bă, cât de inion. Ok, hai să ne punem noi crafting-ul aici. Putem pat. Nu, v-am zis, da! Du-te, măi, afară. Mă moară așa, gata. Vezi, dacă nu-mi dai odată alea. Ușa, vede? Deci dacă nu se pune, gata. Eu v-am zis că ăla vine la noi. Ok, bun. Acum, ideea să punem patul. Ce s-a întâmplat?
Am fost bătut, dar nu știu de cine. Hai, îi poftit în casă. Îi arcașul aici. Gata, gata. Liniște. Mai ei? Bun. Am o idee cum să batem. Ok, așa, hai să-l așteptăm cel mai bine. Wow! Lasă să-mi trage. Mamă, cine aș făcut bolnavă. Hai mă, urâtule, mă. Te aștept de la mine. Hai mă, odată. Date să mănânc ca să mă regenerez. Uite ușa. Nu! A murit. Mama. Țineți minte când ne-am mutat. Mai țin-o pe unde am mers. E pe partea aia altă. Gata, gata, gata. Știu unde e casa. Nu vă speriați că știu unde e casa. Cred. Mergi, mă. Cred că e pe aici, nu? Știți care a fost treaba? Pentru că am lăsat ușa deschisă, m-am uitat după el și el a venit și haț. Ne-a rupt în bucăți. Opa, Doamne, dă să o găsim. Avem lucruri foarte bune în ea. Mamă, ce-mi face așa caracterul? Nu, de aici am venit. Ceva de genul, habar n-am. Mamă, trebuie să-mi găsesc casa. Ce ai, mă, caracter? Deci nu spuneți că mi-am pierdut casa. Deci firaj să fiu el Minecraft. Da. Prin zona asta apă mizerabilă era. Da, mă, uite-o aia. Zi că ea te implor. Ai. Am găsit-o. Mă așteaptă scheletonul acolo. Și cam vine spre mine. Ok, îs acolo și habar n-am. Dacă am putea intra. Gata. Bun, perfect. Ok, gata. Suntem. Aleluia. Ok, băieți, și cam atât a fost episodul de Minecraft. Eu am fost Yanis Gamer. Pa, pa!